ați venit la un nou episod. Astăzi să ne jucăm pe ăsta. Aș vrea să ne jucăm Taxi Game 2. Mamă, dar chiar e enervant. Bă, da, du-te încolo, că te spargi joc de 2 bani. Bă! Ok, avem un client, vreau să conduc Delifa. Nu, da, Gugu Gaga. Da, nu știu cum se conduce. Bă, da, mergi corect, frate, mașina asta. Bă, da, chiar nu știu cum se conduce cu mașina. Colegul meu cu mașina știe. Știu că n-am luat permis încă. Eu nu conduc cu permis, eu conduc fără permis. Bă, da, trebuie să-mi plătesc puțin bani. Cred că nu mai îmi plătește doar dacă de motor vină cu banii ăștia. Bă, da, mai e puțin și se nervează clientul. O să-i dăm speed, din păcate. Știu că o să coste, da. Chiar dacă conduc ilegal, îmi pierd săracul de client. Aoleu, mai e câteva secunde, nu Bă, rapid! Dobițe! Nu! Am pierdut! Vreau să duc săracul de mine, un client nevinovat. E vinovat că mi-a pus. Bă, nu ar fi normal să pui un om și să-i pui timp ca să ajungă deci până acolo. Nu ar fi corect. Nu? Am primit câțiva bani, dar aveam 100. Am primit 400. Ok, mă. Am rachetă și probleme. Am dat o leacă de drift, dar nu mai. Trebuie să mă duc să alimentez. Am dat drift. Am o rachetă și probleme mi-au venit. Și durată prietenii. Zizac. Știți muzica, cred că o știți? Cam toată lumea. Bă, dar nu nimeresc niciuna, nici măcar. Bă, dar lasă-mă că nu mă duc la niciun taxi. Că eu sunt șofer de taxi, nu sunt taxi. Sunt domnul taxi, vreți să mă numiți taxi de acum, nu? Ok. Scuze că a fost cam dur. Ok. Bă, da. Ok. Așa. Episodul ăsta nu prea merge bine. N-am găsit.
Bă, dar sparg reclamele și jocul ăsta. Bă, v-am zis eu. Minus 39 de lei. Nu, suntem faliți. Noi avem 39,2 lei. Acolo ce-i? Wow, cum arată. Au, dar ce-i acolo? Suntem faliți, din păcate. Nu mai suntem boși, nu mai suntem VIP. Ca la filmul Five Gang. Echipa noastră s-a dus. Trebuie să vă scoateți Five Gang. Five Gang s-a dus cu atâta sos în cantități industriale. Ok. Oricum, că putem să plătim câte vrem. Five Gang s-a dus cu atâta sos în cantități industriale. Bă, dar suntem cam faliți. Suntem prea faliți. Faliți în cantități industriale. Fost femeia ta de tăscale. Am ajuns să răspund. Mamă, oh my god. Oh my god. Ok. Hai să continuăm. Minus 1000. Avem câți bani vrem. Bun, și cam atât a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreați episoade, nu uitați să dați un mare like și subscribe. Ne vedem data viitoare. Bye. Valid!